Bună seara, Timisița noștri mutritori, ginine vinitiara tu gioia di mobete armânească. Tora seara închisim cali lungă, și dipunem tâși veria, tu avzâta, tu mușata veria, și avem oaspi, prezidentul Asociației Armâilor Tiveria, Dimitri Piscos, Dimitri al Piscu, cum iare a lui Haris Zâcă. Dimitri, ginine viniști mobete armânească. Vrota Flore, conosciara, sulla tine, sulla tutti i motritori, e asti mare Dimitri Crio, cehim astăzi la este mușat muhabete, și vă zburăm cu limba mușată este vrota. Limba noastră armânească. Ahăt brută și ahăt Dar, tinisită. Dimitri, așa cum spusim tu, părăstă seara ți o adrăm din daudzele pe frânza de Facebook Armânama Media, ti ridicam de 13 ani și tu membru tu Consiliul Asociației Diveria și de toaște 13 vărăzați ani prezidentul. Un gele mare că și bravo! Un mare bravo, te romândescu că nu fu dipli shorti tine, că știm, am prezidentul, ai și multul lucru te adrare. așa este. Și tata noastră, câte anul, este cu lucru, cu arterii și cu, ca să ținem cultură și limba armonească și cuprinde. Așa cum Mindescu că știu motritoria noștri, iertare că te dănăsescu, așa cum știu motritoria noștri, mulți de ei, Suțata Diveria este una de, cum zicem, naima bunile. Eu pisticesc că este naima bună Suțată care ține cultura românească și limba românească cu angătanu, acolo gărții și ne cărsim mult testul lucru și ne cărsim mult că vă avem soț. Și ce să spunem, va să avem cam multe lucruri, lucruri luții la drața acolo veriat, mă abete aditora seara. Am Tot e hurhita, valice. a hurhita ca de cafioară, este aceea care ține de zvârținile a oaspelui, a nostru. Așa că va te plăcărsim știnis, a spune îmi dau lucruri de fumeaia, părinți, păpâni, și cum este să crești tu un loc iubânează ahât mulți armăini. Va năspui tine câți. Gene, gene vorbește. Părinții mei sunt sami doi de Sega. Armând curaj de vetrichero. Cu lucrurile lor era cu pedioile, chiradzazle, vă te zic unul. De partea lui tatămiu, papla melu, avea cu pedioile. Femeile al piscu era mult mare și cu mult cu pedioile și cu clișeele și cu artere. Și după aia, la anul trimulto che era sceglia di promuovere la Puntana e come altro gioco della Gheorghe con la Gheorghe Metri. Questo era allora. Dopo, sì, acolo crescură, statul nu așa mi de acolo sceglia și crescu acolo și cu lucruri și cu artere. Femeia al piscu era sceglia și la anul a da fuggire armonii davat precis fuggire sul Balcan tu anul 1914 până la 16 fuggire pe România, am și eu acolo și cu șorini acolo și papa de partea lui Momani era chiar toate giua pe pădure, cu muluri și adunare neamele și vedură la Dumnezeu. Așa, Și, și este mult mușat să-ți crește la un rival ce sunt o armonie cu limba și acolo m-am visat și eu limba și am atât mirache tre armenane. spusești că părinții tu sunt tu de seli. Tu ziua de azi acolo seli are armânții bănează tot anul în hoară, ei sunt mai mulți în Nu, țișet nu, veria. nu, toată hoarele noastre și ele și celor de văzătorii, ea este muncă trebuiară de descurmare. Mm. Приятно, мы câțiva vor să dar schi și așteptări lucruri, trebuie un job alin, va depune bani, la doar afoarele astea, nu are și multe copii de oi doar afoarele noastre. Știiar să este lucru, pagalia,
nu vă rămâne ceva. E, Alexește Chirolo. cum? Alții vărnali vas iasă, să alexește Chirolo. E, așa. Și este mult treviară, doar așa. Te Dolja, dispermai. la Dolja, bunea acolo armași și de acolo, iară, promoveară și de tot anul acolo. Xerolivă de șelea este mult treviară, este descurmare. Ok. Poți să spui așa câte case are Steli tora, câte case tolanticul? Šelja ima mulți mai mulți, are vor 1.400 acolo. Și Xerolivă și Dolja mai puțin, la șelea este mult mare poară. Cum este crește, Dimitri, tu în actari loc? Am vărligat de ahât armânami. Este mult mișat. Himu oamenii cu arată. Da, de un bana și crescut eu și aici mai rețească. Aici este și cultura alarmânilor. Și ada și cu liba și cu adeția noastră și cu actorii vlăgheșitul voi. Asta mult mai mult mișat. Tizei lipsim să știi că, na, noi nu avem actari tihi. Mulți din noi nu avem actari tihi. Nu aveți actare tihe, mai ucineți liba și cultura românească, poate și cam de noi. Увиджу eu, a devenit o Va să zburăm, știi, voltile ți le aveți adrata oații cu suțata Diveria. Niti Aici. snema largu, voi să aduc aminte a mutritorilor a noștri, care să aibă văra întrebare titini, pot să o îngrăpsească, sunt live-ul ți zvârtește tora pe Facebook, pe frânza Armâna Mea Media, și noi va să apândăsim până tu bitisita amoabetiei. Snizem largu și să spui niheamă istoria a armăilor de acolo, dit horle este de Anvârliga Diveria. De când era ei Dio acolo, vine, e ca să știi diu vineră. E. Armânia oa verga vine și la hoarele a noastră a oace, de anul 1800 6 spânzați, 6 spăghinchiți. Și cu fălcări albadralexe. Mai mulți sunt doar veliați. Dar poate veliați, nu scât de rămâneați. Și șeia din sus, avea și fesiroși de acolo, de acel Ok. lucru. Și prota oară vine cu falcare albadralexe aua și să trec calighe albadralexe, cum zicem noi, uște puntora, calighe albadralexe. Dar apoi să drag casele acolo la șeia și aua de pușele verghe, după și de avea mai mult schema oace. Mai mult de avea. Cu ți alti mileți, bâna de aduni de apoaia, am adusir câte veria, am dat depusir câte veria. Ți altă milet era Avea, cam mare, acolo să avea, avea de micra și ea, și cu pombi, și cu frachiote și acterii. Mai avea avea și, avea și legătură, uvrei avea. avea. A este casa, ce chema oace, se duc la Duneal, ce chema la sutată, vesper casa mea. Tiberia are o casă mult mușată, mult înțată în dreaptă. Și Dimitri îți zburaște toratul de acolo de la suțată. Vesper casa mea. Unul a Pumelea și unul a alții. Și mult a avut. Alaș. Cu casa și mușată. Dimitri, să știm că nu ți-a fost zori să înveți limba armânească de Carabânașa și am vârligheat de armânami și de Selia și auații Veria. Cum vezi tine catastisea limba armânească, vai numai așa, clo, tu gârția ma și tu alanti Vasilii. Cum ți pare că-ți duți, că tu iuți duți? Cât trebuie duci. Și zburești cu toată cum la vicea eu. Știi acolo, din Aima Ghinea, Și sigur apoi, că
mutrim șanvârliga, vedem Aspetta, ce-ți face ti acel șanvârliga. che ero ora c'è si face con l'IBA. Io cresco questo, l'IBA, mama è stato io, era cu zborul românesc dai acasă, și aveam și mea mea acasă și mea mea nu știa multe zboruri târgăcești. Și am că sta de eu ceva, eu nu aduceam ceva să-mi zică, că sta de mama, să-mi zică târgăcește, ce ca fi de eu. Și acolo am ceai, proto de ahorchita lo aduceam toate, ala nu desleagă de bătă și zburăști. Nu După puteai storni. cu chirol, lo învățați cu Iuburescu, peste Pșescu Dine și asta e mult mișată. Și am doar trebuie să limbă că ce crești cu asta limbă. Ora, au atât de ce lucrurile nu sunt atât de bune cu limba noastră. Peste Pșem, să susținem limba, ca să nu intre limba noastră la vor universitatea, limba vascar. Noi la Suceava avem adrate multe lucruri pe limba, scoasem CD, DVD, cărțile, Tachi Gheorghiu înveață ficiole avace armănește, ma nu se ajunge a aceste lucruri multe. Unele Perché licino in primăvara, cum îți zice. Axi, ginele de ala trăiești și noi al tema avace, ca să ținem aceste limba. Și nu vă zburați cu mânghi tre limba a noastră. Iți limba ducă-te, vă ducă chirota, e asta crema mare. Așa. De toate duiau. E E, asta mare, când pescare unul limba, să te va ducă să pescare chiar unul îmi limba. cheamă din mușuteața aduneau ei, când chiar e Ala, una limbă, una ala, acțiune culturală. nu e asta crema, nu vă spuneți cum mânghi, și nu țin mânghi, noi al mânghi vă ținem limba noastră. Toate limbile, vorul limba nu puteți să pescare de asta duiau. Așa, Dar așa schimb, e. geni cu tuci. Ca fi Mileti, ca fi cultură, are mușutețile ei, are, îi Are spune pe mușecața talante. este avutul de cafelop, Mm. de cafelop, de carmile pahibă. Este politismul. Je amatora, videm tu, zicem tu, ești 2-3 ani de Sony, când sunt tu șesti lucri nali cu tehnologia care sunt tu feliciti și tiținarea limbii ei și minduiesc că alții șla este ția, dar cu cartea ția te învițare armânești și multe Și aniga alte. un, și aniga unul băiețul. Eu le bravo la vicea acasă. Astăzi, iar mea nu e asta, mă. Ficiorele mele, de eu să învețe asta liba. Ca asta e un ce va zice că liba trebuie să l învățăm acasă, va zice pșema cu toată. Așa, s-a lexit Nu, mult nu e asta chirolul și liba. De ce? numai asta Ca să este nu, India și un mulți ani. da, iar mea nu e asta armân. Eu și mărmân. Cu care vă zburăși românești? Iar mea nu vă ducească ceva, să zic cu dau zbori. Ara, ficiorele mele, de eu vă șartă zborul armânescu, pe să învețe și el. Eu le-am adus ficiorele mele, au la Suceava. Și el mi-a învățat gine liba. Sunt ora își ducă gine cu liba. Și când ce armânește, zburască și armânește, Tiratimati multi Titania, ea cântă și mult vale. mușat. O știm din nică, de a da cânta Minga Iori Maneca și de a Cu Mirachia Gheorghe rămase Manecă. cântăra și cântic la De armănescu. 6, Yeah. Tania are avanțul de 6 de ani și de acolo vine o la a da aduce cu fiata mea să învețe jocuri și când terminește și le barmânească la suțată. Că cel chiroși chimie și eu. Ala, esto, care vă zice că liba vă la înveață acasă, ea vă zice pșemă.
Nu e asta alice. Nu poate. Și cum o vezi tini catasti se învârliga, tu alti locări zicem iubânează a rămâni. A merge punto ora nu aibă problemă. Buraș ca să joc cu libaș. Și chiar acolo, și perivoli pali. Alanți pare, nu-și buresc cu mult. Și nu-și boare. A merge a negaceni. Chiar a negaceni. Tora șaua la noi șelea, a nega o cinem liba. Și la hoarele a noastră, și lui liba, zdoia. Ala, nu este, nu ajungă este lucru. Trecură că anii Alexei Luneau, te zici, schema te va hidă, care va zice că tora liba, ficiorele a noastră va îngage liba acasă. Nu s-a dat asta. Lucru va te zic eu, ce o vedo pe casa mea. Tu alti Vasilii cum indești? De cât ai primnată și a avut și legătură și cu alte suțate zicând de tu alti Vasilii, cum ți se pare că duți lucruri la acolo? Și acolo, Ivia e asta, da? Și te zici urmă înainte că voi ucineți ca maghinul liba. Eu, Vigiu, am venit acolo la Constanța de la București, nici îl ficioresc, că își borași ca maghin de noi. Și a oasa Alexei știi că ta stisea pe ziua ți treații. Asta este tine ca maghin, la ce Vigiu eu am venit acolo. Yeah. Dimitri, așa cum zicem tu, acurhită, mai mult de 13 de ani, tu membru tu Consiliul Asociației Diveria și dați ani prezidentul. Care fură ațele lucruri ți-o ținură mirachea apreasă de cultura românească? Lucruri sunt doar este ce facă este și tata. A devine o ace protor piano na unile stații, te duci mai înainte, să duci aua hilnea, să învețe jocuri și când se liba românească. Zburai cu bărbața awace și cu oaspetele, cu șoțele awace și văzui că este, este ce castă eu, termenat. Văzui ce doar frage ca să una awace. Văzui ce lucru își face awace. Avem tachi al Gheorghiu de unul bana, avea de feciorile nicele armânești. Vedo ce scoasem și de cărțile, calendarii, trecase an, și nu este în calendarul ce va aibă mânghe cadrele și actele. Ca să calendarul al nostru și le răpșească dai mai tachi al Galaece, un mare tasc al trio, și asta e un calendarul ce aibă un comate de istoria la mână. Case an e foarte bun. Și aia este lucru vizioia ace, aia este ce căfteam eu de unul suțată și mă ace și vahim până la moarte. Care va zic că în greacă oamenii ți sunt o învârliga. Avem oameni bune, oameni lucrători și oameni cu iname. Să-mi spune cheamă când o să te miliosi soțata voastră și cum îți dusi lucrurile de o amintată este casă, ca sediu de soțată și după asta, pe ninga atachi galaiții, ți ahătul multul tinisim și pe ninga atachi Gheorghiu, să-i spui ție alți oameni sturi, are iavu soțata Diveria. Da, chiar că aici un istoria asociată ce nu vă bitească vorba. Să aibă omul sănătate, de ce am vicea eu și multe ficiole awace, multe lucruri și multe istorie de alarmările. Tache lucrația oară asociată 43 de ani și nu a pus și aneca. Ahăt mira că are aici. Eu luam pasca. Deci am viceat realmânul la vicea de tache.
și am mare tihie să am dat un om catache al galaici ce ce zic trăiește omul. Nu, nu. Nu Aici are vă zic cu bani. pșină vă fi. Așa Aici este vă zic și cu pșină vă fi. avem un Ce mare trecutor? nădej, Să-și avem un zburăși mare cu nădej trei. că îl avem oaspi și el. Îi pitrițem și rahă bari, care să ne mutrească. Mare, mare Ce tinei te vede, vanadare, mare tinei vanadare care să aibă chironi și am pus oaspi. Desi mai trebuie să vă dați să iasă numă hapet cu voi. Și tot pe care iertatul Iorul Maneca. Ce zic să faci restul? Yeah. Ce E maneca ți este atât mulți un ani om în care Gălțăgeanu cum boața și cu cântislea lui Mușati. avea un boță ca birbil. Avea un dor plecând de cermănește ce nu am cunoscut avurul alt om să aibă câtă vreare plecând de cea noastră. Era și aduna nici le picioriți, nici așa înveață când cermănește. Altfel ce vă faci proiect și cu prehierile. Deci, Sigură, da, sigură. de 6 ani cânta cu Iorul. Și la corul de an ce avem, Tania vă mi duc să ascult cu Iorul. Stau în jocul vare. Pot să-l aflu la YouTube care E, trebuie să am. aduc Și, aminte. și nu mă ghișit. Știi cât viciole s-a adunat Iorul? Adrian lucrurile cu picioarele avansă. Să le băga ierbul pe vă joc eu, dar să învează picioarele cât de cea noastră. Mare istorie între noi, nu vă la greșim vorul alb, am greșit o vahibă între noi și peste Pșescu, de tinerea mea, tot ce aveam aoace, ce când de mult umișate, toate tineri, aveam adrată și un lucru prin memoria în de Gheorghu, scoasim dau și de când de cerminește, n-au picioarele și 18 ani când de ce armănește. E, tia Și cei când care a nu făcut vizură hăbarea, tia cei care nu vizură hăbarea, zicem că suțata Diveria, Andreapsi un eventu, tu care tineri armâni, de acolo Diveria, cântară cântițli al Iorghi Maneca. Și un eventu mult mușat și tu bitisit în șir și este CD-uri de care aduse aminti Dimitri. Și este un mare bușuteață să-i vezi aici tineri cum cântă așa cu Mirachi și cum să avem, spun, avem, cu Gianlu, cu tot Gianlu cântă ațale cântiții. avem bune ficioare amace cu mult umerache, Care ați vrei, Dimitri, cu să mult spui umerache. din numele aluștor ficiori care șfeati care cântară toate eventul. Zic cu numele, Yeah. este Michel Fudali, Leni Altfel, Algatopoulou, Tania Piscu, Gheorghe Parascu, Apostola Caramihu, care altul, cum este încă numai, Paceca, Tania Paceca, Tania Alpaceca, și care altul, Nicol Stamanic, mușat că ce scrie. avzăm și nume armânește, care asta gărșești vor bani iartă, va scapă Capul iertare, ca să mă crede de vorul. și Și, eu te grisăm împărțirea temate și un mare bravo tiei toți luară parte tu acestui eventul și voi care o la întreapsit. și voi zic un mare bășe la compania Dimitrul Parascu, se ajută mult proiectul loc. Care vă Mult Tachi multe Galaieți, ore se puneam la ori, tagi galezi, apoi zic că deci vor credera chiar Gheorgheu. Stai și om, de un merac, de un dor, a câte ani, cu cu un lucru, ca să avează picioarele amâneste. Și zice nu are. Ca să avează și un picior, măghi și un picior leba noastră, va fi vlăghișit de desi.
Certo, lucrează mult, își face teatru, dar este actorilor. Ala lucrează mult cu preșuțată. Și Îi mătrân tot na tora, video, ți le tora, scutez. până zic că și alte oameni, ala și de multe, țări de cu trăstramate al Hreșe, Trănicu al Bechi, asta suțata are multe oameni ce sunt mult aproape și dai-mă cu ajutare. Dai-mă cu ajutare. Yeah. L-aduceți aminte de Navra și Dimitri Parascos și Dalihia și el este acolo tot na aproape adisuțată. Dai-mă, dai-mă. Care ați vrei, nu știu, zis care fură alți prezidenți la Suțata Diveria? Numele. Yeah. Asta era Anton Tușcu, Gianni Tritoni, Tachi al Galaeci, Gheorghe al Maneca, Leonid al Țapară, Nicu al Bechi. Nu pot să aduc imediat alții. Gheorghe Trapas. Gheorghe al Prapa, și mare lucru are fapta o suțată. Mai mulți ani era Stachi al Galaeci, prezidentul la OASE, și după îl schimb eu. Mi Ala, spusese teamă de... vă zic un zbor. Nu him prezidentul, dar ce mai him prezidentul Șahter. Him prezidentul triun dor. Ca să lucrăm tre armenea. Ca să ținem armenea ei. Trăiește lucruri trăcival. Așa este. Spusești teamă de lucrurile ți le-a dat răsuțata mea, ai tu calendar, ți-l scutezi tu cafea curhită de an, tu care să zburaști până cumată de istoria, ți ține de istoria armăilor, mea este eventul, ți aducerea aminte al Iori Maneca, dar vrei să spui într-o rație alte eventuri, dar de aradă suțata, Va ghice cu de curhită de anul și vă zburăși cu ce lucruri avem tuturor. Acum, ce pot zici mai înainte, calendarul fiecare an. Ți le repășească, dai matache al gala aici, cum zici eu, este ca calendarul, este un comate de istoria războiului. Dar apoi, de calendarul, mujerile noastre va sta lipită 3 ani nou. Va să adună o ala suțată, atunci de atunci. Câte mușitare asta, că veți câte mujerile, ca să găsești cu vorbind, cu jocuri, șahteri, cu arădari, unul șatu pare. Dar apoi avem acea seară românească, corul de anul, ce se adună, corul al suțată, ce se adună nu munghi Armânia de Iberia, ala de toate locurile de Tugății și de Balcan. De România, de Scoția, de Elveție, vă schimbă cu noi, vă vede lucrurile noastre. Este anul aveam spinea cloții, am un parapon în monghi, ce nu zici nici un cânticu. Vazin și altă Că vai gine, la este anul, te zici eu, ca să-mi zici dau 3 cântice, dacă ce ar fi. Bine. Dar apoi avem ziua limuniere. Dar corul al limuniere pare să adună la un magazin cu orchestra lui Dimitru Parascu, cu cântice armănești, cu acteri, cu jucare și cu toate. Unul mușitatea aceasta, apoi să aproape preasini. Avem capitanii. Unul mult vechiul adete. Lasa preasini. Asta adetea cu capitanii, asta ti lasa preasini. Am dat să lasă preasini, ti Paști. Spune-ne cheamă, cum este asta de Tiberia? Cum este de este mult vechiul, de vechiul chiro. Și tora, noi, cu străinile armenești, cu mască pe față, vă să adunăm protă la suțata oa, la 4 după prunzul, vă jucăm
cu o bandă mare și are mâncare diare la toate Duneau, cu forul parazi. Este un cadou pe noi la lumea albergă. Și apoi va ieșim cu cali și vă legăm înăuntru la veria și apoi vă nicem, vă bicem acolo la tia de marchiu și vă vrem un corul mare acolo cu toate vergheanele de carmele. Și apoi vă turnăm pe la suțată și avem pe mare sărbătoare. Punta final. Până tahina. Tricum de Lasa Prasine. Ține de apoi. Cum? Tricum de adetea de Lasa Prasine. Tora ți altă event. Apoi avem Paște. Anta vă streacă Paște. Mulherile noastre vă spun oai. Vă se adună pe la suțată, cu aroși oaile, vă facă adetele ce avem de Paște și apoi apare jucare, cântare și acteri. Mulherile noastre sunt daima oace, nu m-am făcut vorba. Este mult gine că se donă. Apoi, către maiul tupitisită, lucrurile oace va gledă tre veară și veara avem un corlu mare la stimare Celia. Ai venit multe ori acolo flori, vedeți că ce-ți face acolo, zace inile de oameni, de jocări de când cel mămeste, de când cea noastră și asta e un mare lucru pentru noi și daima vă spunem acest lucru pe ce ne arăsește mult la lumea acolo. Un hopă anda să adună și ved lucruri ținând de cultura armânească, numai așa armânii, am și oameni de acolo, țibânează veria, de toate milele. Și arăsește mult acest lucru ce avem adevărat acolo și mult de hășești cu Dunia acolo ce anda Viniță Maria. Și după, la toamnă, vă găsim pe lucrurile a noastre. Lucrurile noastre, daima, este jocuri, avem vicendului barbănașcă la ficiuritele, adesele al armonilor și acteri. Ca să aplace sărbătorile Crăciun, avem alerțare, ca să am alerțare avace, ca să ne scutem n-am cușit. Și exhibițim. Și viara pali, ne creăm vor și ceată altă, să jucăm acolo. Fără am ce trecut, eram la stăvinere la Minciu. Și acolo are un șată și ceată, să-și facă multe lucruri care ne mea. Este mare lucru ca să vezi atât Dunia cu stanile armonești. Este mult umșată, nu am piciut la vorba altul lucru, acest lucru și mult de harșești cu ceva doctori lucru. Bravo. Ficiuriții la suțată în ca fi stămână? Tați înveață armânești? Cum duce lucrurile? Ca să vinere sunt două aci. De la ora 6 până la ora 70. Și asta e maști limbă? Ei înveață și scântă, joacă? Da. Unul și hati este trei jucare și unul și hati zdâsă este trei să învețe limba armânească. Astea lucrurile le facă el. Este mușat că sunt o daule lucruri legate, că este cam amușat și picturiți pe Țipsescu. Din nici nu să învețe ce sunt armânie. Dimitru, de știi tine, de toate multele eventuri, ți le are îndreaptă suțata de veria până tora, care minduiește că îi fură a țeale de naima mare si masei și ți aveți tu mintit initor, ți alte lucruri
vreți să adrați? Noi avem atras multe lucruri. E, unul mare lucru ce aveam atras era acel eventuri cu cântecul armonesc cu Balcan. Mare lucru. 2006. Nu știu, era este acolo, era este. Eram 2006. Convingeți, mult, mult mare lucru între noi și mult mișatul. Avem cântitori de tot Balcan, și Auade cu Grece, și era mult mișatul eventuri. Și avem atrat și alte. Avem atrat pe desfășurare de toate eventurile ale armoniilor. Nuntă armoniască, la un mare teatru. Toate astea sunt lucruri de teatru ce avem atrat. De promovarea până tam. Cai Tritarneu. Ce alt avem atrat? Și ce adesea avea armie, l-aveam agrata la un parastru. Și ce hibă agricultura românească, vă mândruim și vă le adrăm. Aveți și tu minte proiectul Cama Toratu Șcurtu Chiro? Este vărhan? Ți mintiți la adrat? Aia știu că eu nu aveam ceva. Aveam cu mine să avem un joc de poezie a oace, este la promovarea, zburăm la șuțată și va fi mult obișatul lucrul ăsta. Și Mindescu și eu. Că Va fi mult obișatul lucru și să ca și lucru tu te ghine, va le-adrăm. L-avem merache să adrăm acest lucru. Spusești cheamă de partea asta cu cursuri de limba armânească și cântare, giocare, anda ficiuriții in acolo la suțată. Cum puteți de le țineți să zățem toate bârnurile de tineri aproape de suțată? Minduiești că tinera mea azi așteaptă alte turli de lucruri de la una suțată armânească? Poate zic tot. Mă deci mai înainte, aveam unul de ploșe daulu și de când îți armânește în memoria lui Gheorghe Maneca. Aia cu ficioarele vin la oace și zice ce mișatul lucru. Și adrarea este lucru cu mare haram. Și stăgicul de alică, noi așteptăm de tineramea să dar lucru între noi. Deci avem tineramea mult morfosită cu gramate și cu acteri și noi așteptăm de tineramea să dar lucruri între noi, creșuțata, crearmenana. Asta putem noi. Au venit câte voi să vă spună, noi vrem actări lucruri, să adrăm. Nu vrem mașalanții de la lantibărnuri. Tineramea noastră își dea de ce lucruri avem adorată noi aici. Și ce lucruri ca de noi, asta aproape de astea lucruri ce avem adorată noi. Vi giuro ce lucruri avem adorată și acolo de Valleca va și și sateli. Și te zici, avem un șatu ficiorile aici cu merachi și cu toate și are adorată multe lucruri. Acelul vă zic un lucru ce are adevărat tineramea noastră. La anul 2015, vinerea oară la Consiliul nostru, unul vinere, se zice voi să adrem un muzeu de muzică armoniască. Găsim mult umișatul și te reci. Și era ca să da o zile de cada săptămână, a oară și toată și adunare ce cântece avem, ce nu avem, să adună, să adunăm vigiștora unul digital al muzică românească ce avem atrată. E asta lucrul tineramea noastră. E asta lucrul tineramea noastră. Care de tine lucră mai mult că este lucru? Cum? Care tineri lucrare n-ai mai mult tot este lucru? Care tineri? Este cu numele tău. Hara al Păceavură.
Άρα πατσαβούρα. Χάρης Πατσαβούρα, Γιώτα Λινάκη, Μιχάλη Φουνταλή, Στέλιο Αλφουνταλή, Κώστα Αλμέλη, Δήμητρα Αλτσελιγκάκη, Ελένη Αλφουνταλή. Σάλτε ce nu pot să aduc pe numele τώρα, αλλά σάλτε, Ea se BTC, tu este proiectul, îi lipsește să dezvărtească pe mai multe tironi. Κάθε όνο που άντρε la internet, σκάφτα στο μουσείο, se va casendra cloce, de care locul de asti va calca locul la lui și va zbeate și varte ce când ce aibă cafe loc. Yeah. Avem nata cloce 3.500 de cândeci. Abaia, 3.500. Bravo! V-ați băgăm și noi link-ul, som live-ul de pe Armânamea Media, v-ați băgăm și noi link-ul cât este muzeu digital cu muzică armânească. Nu este mughetitocie, sunt de cândece din Balcan. Avem de toate. Nu lăsăm ceva în afară. Bravo! Dimitri, minduiescu că a dat lucru ai și chiadeții, ai și probleme. Care sunt toate ale probleme de care vă gândiți voi tu lucrurile asociate? Ție asta în Amazon. Πρώτος όρος era ανταπίνια acea criză economică. La anul 2010. Acolo s-a adunat Dumnezeu, teamă că economia nu era chimie, s-a adunat. Și nu ghina la asociată. Dapoi, trecură ani, s-a adunat repare. Dapoi, vine coronoiul. Aia sunt peste pșeșcu și adrema mare femeie de toate. Pandemia, ca să... Da, ani zise, asociată iară glesă. Ficiorile și-a sparse, și-a scurgere. Și adrare alte lucruri, alte acteri. Și anda desfășură asociată pale, câftăm Dumnezeu, ieșă de Dumnezeu, iasă de Dumnezeu, alătura pale s-a adunat pale. Iar Azori s-a dus înapoi. Așa, iar Azori, de alea, iar Azori, că ce dau ani de să nu sunt obține vreo cu forul asociat. Asta era mai mare problemă. Tia este eventuri, ți le andrizez voi, eu aflați antropămintul, că tutti lucrurile caftă părați. Καυτέμ τη πολιτικά διαβάσει, τη δήμαρχο, τη προτέκτορ, συναντούνται ντάιμα συναντούνται. Αν τα σπάσουμε βιβλίο Αλτάκη Αλγκαρδάη, πάνω από μόνιρο, το συμμετούδα δημαρχή, συναντάτε με σκέντε παράτσι, τα σαντρέμα στο λούκρο, και με ιάστε νομάρε λούκρο τρινόι, τρισπορεύει ανακόστα. Και τώρα, έτσι avem vor αχτέρι, έτσι καυτέμ, sunt aproape oameni. Nu pot să cer ceva. Sunt aproape. Zicești de n-a vrea dau lucruri alăvdare de soțata armăilor de Aminciu. Care alte soțate de gărții sunt, zicem, protele, tu alumta este de ținare bună a culturii armânească? Vă zic cu prota, ότι κάθε soțată άντα τσέμ soțata αρμόνιλor. De κάθε loc. Άντα τσέμ soțata αρμόνιλor, τσέμ ότι este soțata al armonilor. Trebuie să avem lucruri prearmânane. Vă zic cu τώρα un zbor, că nu am să lipsesc cu ceva de ala de soțate aoace, că nu voi să am de aestul zborul ce vă zic τώρα slabo, că ce este de alicia, că ce luăm avțătă de alanță, oameni de alanță soțate, că him proti de toate. Αλλά eu voi schimba toate soțate proti la lucrurile ale armânane. Asta caftă eu. Că ce
doar prinde schimbe ίδιο la cruce. Ναι, αλλά avem. Αν găsim noi pe să învățăm limba românească la ficiurițe, iar am singur. Bun. Apoi, vigiui și alte suțatele bugare toate superarea. Vigiui suțata de Denișco, cu formal tactic scoase în mutul mușatul carte. Vigiui suțata de sărmâneață al de Cojani, și acele Costa Albina și învează românește. Vigiui suțata de Velestinu Pervuliați, de Velestinu, bugare și acele limba românească în altru eventuri acolo. Și văd că îți duce bine tora lucru. Αλλά te zici și pare, nu să ajungă a este lucru, mă. Aveți ordinat și tu alti Vasilii, aveți andămusit și cu alti suțate armânești, care ați vrei să ne spui niheamăti a este lucru și care ați vizut acolo țiva lucri, care ați luat țiva urnechi, ți minduiți că lipsaște și la draz veria, a că zăsim veria a dar multul lucru ti cultura armânească. Eu, unul voi să dar, și ca Dimitri, și ca prezidentul, și ca suțată, să ne adunăm unul oară atât armonii de toate locurile, de Balcani, de Grecia, să ne sedem la unul masă, să ne zburăm cu vreare și cu tămia, cu fără propagandă și cu fără acteri. Că ce eu păstepșesc cu chehim un, se accept de schimb. Aia Aveți, să lipsească, păstepșesc. aveți venit șauații la Zilele Culturii Armânească, mea cu teatrul am dreptul de Tachi Gheorghiu, dau ei 17, dau ei 3 cu Stanța și București. Mult o hârsim. Cum o vizut voi ația Noi, hop? Cum bănat voi acel chiro și cum duchiră toată parea de la soțată a Diveria este eventuri? ce zic, πρώτα vă zic unul mare mersi la fara românească, preaclimarea este, să dau orice venim acolo, unul are cu pușcă privoiată și unul are cu la chișare. Voi zic unul mare mersi, între filoxenia voastră. Vigiui mușate oameni, vigiui mușați armâni, vigiui ahăt filoxenia, ce nu am văzut Iova. La care zic, tre Stărica Fudulia, tre Daniela Costea, tre tine vrotani, tre Joel Carabasi, voi zic un mare președinte la doamna Joel Carabasi, a dasduși-mă acolo în regia ei, date sufletul pe strecem, unul șara, mult mușată. Și aibă, dai-mă sănătate și voi, dai-mă sănătate să aveți și dai-mă să ne aflăm cu sănătate. Și peste Pșeșcu avem și alte ferite să ne aflăm pali pe lucruri este. Αλλά șalanțe, feciorii te arată acum, pe țără mari, ce lucruri astea, ce mușate oameni, ce mușate armâni, ce mărfușiți, ce filoxenia mare, amiga și tora trăiește și zburească oamenii ce vine de acolo. Nu am spus, vă zic că vă sunt dupșini. Avem mare vreare pe voi și peste Pșeșcu și voi pe noi. A estas doki sigura, to a este andam ți le avem cu pareile de la Suțata Diveria și cu pareile de armâini de aua. Eu nu pot să agărșesc cu Stanța și București, dacă am mult cu Stanța, cât duneau avea cu lăcârnile în trocli, tu sală. Anda bitisit cu scrapirvăiată. Eu aduc la minte, era mare, mare hara, mare, era, nu pot să nu zic cum vă zic că vă sunt dupșini. De aceea orice te pușim de aeroplan, avem, dai mă un om cu noi, ca să ne ducă la Xenodorhiu, ca să ne ducă Tremocare, ca să ne ducă la Fetă, ca să ne ducă Cașabelul acolo. Ce zic, nu
nu am zboare. Nu am zboare. Unul mare mersi la voi toți. Dimitri, așa este când unim și noi veria, așa ne ducem și noi, ca la frația noștri acasă, ca la soia Ce să noastră. vrem? Asta este vrearea românească. Cum îndoiești tine că poate să ajute azi tehnologia tiținarea tubană a limbii armânească, a culturii armânească? Da, zburâși niheamă ti, este un muzeu digital a muzicii armânească. Vă zboresc cu 6 ore. Tehnologia de asta înainte, ca să zburăm, eu tu greșești, când te la București, să zburăm, să fim atât aproape. Facebook, eu vă zic cu Universitatea la Almunilor. Ce zburăm cu, cu un om ce asta e atât de larg și asta e atât aproape cu tehnologie. Asta e mare lucru. Mare lucru. Și aici un lucru ce avem ora, Recepțioși cu armase de pandemia. E, de A atunci, aderat toate gălățe, de atunci și armase și asta e mult, mult mușat. Tehnologia se ne ajută mult, și avem mult mai mult. niscânte întrebări. Tora, nu știu care le băga este întrebări, Vahivana zic că soața noastră, Ștefania, este cu noi tora seara, Vahivana spune și care băga întrebarea. Este și una întrebare, zici, de la 1 la zații, cum vezi media limba armânească să nu chiar tu gărții? Deci și altă oră. Aici lucrurile, Din Trandu de americani, întreabă este lucru și petrecem multe hiritimate, multe înclinăciuni. agresiunea nu se de la eu. Eu zic, aici lucrurile vrem la societățile alte. Și aici lucru își fac cafea unul, îi prescripțesc cu nova jucă. Ca să nu intre limba armânească la unul din universitatea, lucrurile cu limba nu vă știu cu bine. Așa prescripțesc cu eu. Dimitri, cât Fără este de să zorul? pleacă fără de să pleacă politicazia, Cât nu este te că nu te cât este F-cula e discula, tas intră limba, tu este tesi, tas iba învățată la sculi. aia și se vede F-ul nu este. F-ul nu este. Mă, politicazia oaze, fără de să pleacă la cafele liba, să aibă acest locul și așadar, ce părinte, ca să nu ducă chiar ceva. E asta a avut un stat ca nostru să aibă atâtea lucruri de varlic. Ala, ia să vedem ceva. Are și una întrebare de la Dini Trandu. Îmi pare că dădeși niheama pandesiti a asta întrebare, zicea că lucruri lucaftă și părați, de eu ina ești să părați de lucruri ți la drața acolo la suțată. Îmi pare că ziceși niheamă că apropiat îndrupămintul de la dimarhii de acolo. Ama care să spui care deseari și alte artituri de îndrupămintul de la oameni, de la Dio. Deci, de dimarhie, de prefectură, de armânia o aduce și unde avuci, ajută mult la suțată, mult mai mult cafea. Iti cafea de ei, daima și unde aduce. Daima. Și asta e evlavia mare, că ce poate nu sunt cafegeaua la suțată, a la media și sufletul și unde aduce. Alo. Hristosim și alor. Da, daima. Iti căftăm de acei, daima vă ne ajută. Daima. Avem armâni curaj. Zbânează. Ca să aibă bani lungă, îți da și mai mult supărați. Și eu, daima eu vă duc cu sănătate să aibă oamenii și ceva altul. Toate vă să dar. Ca să avem sănătate, toate altul vă să dar. Aveam întrebat, Niheamă, cât a hurhit am ei, cum spații lucrurile de amintată a este casă, eu are suțata scamnul ază. Acest lucru îl avem
μέχρι αρμονιαριστερά αόατσι, aceea lucrare. Și noi τώρα τσεχήμα와 κάμα τίνιδη, πριν τη σουτσινέμ, και este un mare lucru cu mare merache, l-ai văzut pe tine. Este una casă Și ticiniei. știi, este mult mare, cu multe locuri avați, biblioteca, straniile, acteri. Ama Eu Dimitrie, nu am este văzut. casă, vă dea de acolo, de la Dimarhie, eu am cumpărat voi. Nu, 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 la cumpărăm noi. Cumpărajul la unul la de Berge și apoi lucrăm la un program европейсcă și Știți, aici lucru awace și este mult, mult șatu și nu l-am pățit, eu va aici lucru. Nu, aici nu zic că este a noastră, ala este de ales. Așa este. Putem spune și Avem, noi că este casă Timirachi. da vine ori să cumpărăm asta casele, nu este, nu pot să aduc la minte un armânt, să nu date necă 1 euro, ca să trăiesc lucru. Toate armânile cadre ce avea. Bravo! Și asta e pentru noi mare lucru să avem adrat. Așa. Dimitrie, aduceți aminte vesta ta, aduceți aminte fata, Tania, ama voi aveți de-adun cu Nicu Chiraș, nica un ficior. Țiuri nimic de bană, le dai tine a ficiorilor a tăi și care de ei doi are mirachi mai mare de lumea armânească. Urmenia mea, de ficiorile mele, este schimbă bune oameni, schimbă aproape la lanțe oameni ce vor ajutare, schimbă cu gramate, schimbă lucrătorii și noi ca părinții, daima va fi aproape la ficiorile noastre. Și Și îmi pare mie că ca Tania are mirachi mai mare? Tania poate să aibă mai mare maractiu. Tania crescut avați la societate. Este avat de 6 ani, τώρα este 18, este la Universitatea la Cavala, Coce, studențească și are multă merache terminată. Binică a găsit ca să învețe limba românească și când e terminește. Spun τώρα este avat. Și am dat fugi Cavala, daima am dezbărăși cu la telefon, zic, și ceată cum e asta cu picioare și du acolo și tu și dughine. Și așteptat ora ce eram porul de anul, cât va gândi Tirol, ca și gândi și acolo și are mult, mult, mult merache. Piciorul la meu nu este ca pe mine. Piciorul ăla știi cum șundu, ala să cer, Au alte e mirăci. marmot. Ce Au alte marmot? mirăci. Aducească niște dezborile armenești și am dezborat armenești ce cartel trebuie redare, și guie. Ia și guitorul mare. Va crească nica cheamă și va se deșteaptă și a lui Mirachea, că mi-aș tine anda erai tu ilichea lui, îmi pare că nu dițai la suțata, și? Access. Αλλά πιστέψτε που va γίνει καιρό spre el, θα să facă niște de lucruri prin noi. Avem și una întrebare de la Iatrisa Elena Copaciu, îi pitrițăm multe înclinăciuni. Zicea și, limba armânească, armase tubană sute de ani că fost zburât în casă. Tiții zorii nu se zburaște doar în casă. Legis umana e, legis umana e, deci este jor. Eu, Adică sim, duchim că este cam azori, anda zicem unde nicuchir de taifă nu este armân. Ația putem să duchim și mai mult un pistipsescu că atunci da, nu este armână, ea se nicheamă cam azori, si bățânută limba tu taifă. Ama ne este cam greu să chicăsim, atunci doi sunt armâni, nu se zburaște tu taifă. este greu acest lucru, αλλά eu am dat ceva de filme, dai mă prea bine să mă lucrez. Deci pot.
ce pot să dau. E, ama un ficior ai de merache, va la viață, Luca, ca să ai de merache. Că tora, ficiorul tău, Șmirachea ți deșteaptă, anda aia în vârliga, ne scânti lucruri. ștora, flore, ștora, este că rău. Ficiorul sunt discutați. Hmm. Să înveagă libele spre plață. Este cescu. Vai nu știm noi cum să-i aprochem cam multul de limba armânească, nu știm cum, vai iau, să așteaptă la altă turlie de ambițare. Ia să vedem ce vă să fac. Eu nu voi să prescripțesc că este limba vașcară. Nu Nici vine noi greu, nu știm ți vasibă. Doamna Copaciu, nu este greu. nu avem un apanda si multul, să zicem așa, bună, te este întrebare, ne o băga și va ne gândim cam mult. Ți lipsește a drag de cafe unde noi ca să ducem limba cam aninte. Dimitrie, ajunsim tu bitesita andamusia noastră și să băgăm și ațele trei întrebări de Sony și prota întrebare este legată de zborul armânescu și care să aibă zbor armânescu ți țare mult hari. Ne am niște zboruri ce mă rășească mult. Acel zbor pentru că ce mă rămân de la soarte până la moarte. Ai carte, ai parte, că ce ar mâine dai mai iară cu arad. Ai carte, ai parte. Nu ai carte, nu ai ceva. Cu zborul nu s-a dat. Trebuie să le grăbim, să băgăm și asta, și alte. Cu zborul o aducem, ama cu mâncarea, cum este? Ce mâncare? Cu mâncarea Mâncarea e orexi. am multe carne de oi, pita, cu ceș, cu carșu, cu vearte, cu afere, mult. Cașcavalul și cu afere, cașe, mult. La carne mă răsească mult, de oi. Care abitesim cu zburarea și cu mâncarea, lipsește și niheamă harau, niheamă giucarea și că te întreb tora ce cânti. Asta e și un berache meu. Vrei să cânt eu? Nu. Vrei să duc unul zbor de cafe, de unul cânt că vă te duc ce vrei, la mă cânt că ce vă fug gâduneau da oaci. Va te plăcărti mașină, spui care să aibă cântic ți țare mult hari. Am mult de care am cât de cu ce cădea Gheorghe Maneca, tu arab de mamarat. Aia este cât de cu scula pe rucat fără ce luam. Poți să ne spui, dau trei stihuri de tu, ai să cântic arab de inimă mărată? Arab de mamarat până își gână promovarea. Va ieși în sus o munte, ori va năgăsi o iartă. Va ieși în sus o munte și pe durile va să smusuțească. Și lulugile de pleiul, putul câmpul va găsească. Arab de mai până în schimă și pe care vă să adună. Chirazați-le cu cărvenii, pe curare, cu tădări. Mult mușatul de bani al mult. Așa este mult mușat, așa că vă zicem și noi idghile lucruri de inimile noastre, vă zicem arab de inimă mărată până zină primăvara, că mea și noi mai sunt multe surori până zină și este primăvară, că nu se aude toate. Și un merache am de jucare. Am de jocul, Da, cu jucare jucarea, cu jucarea, nu are spunere. Așa cum grăbsim și tu jocul pără este șoful. așa cum am grăsit și tu pără seara ți-o adrăm titini, spusim că tini ai una turlie de jucare mult ahoria, mult mușată, mult perifană și ducheaști că ai mare mirache ti jocul armânescu. Mersi mult pentru bunele zboare. Mai purlo ia și tu de sufletul. Am dat jocul bun. Ați vedi. Hârios Dimitri ti moabete di tora seara, care ați vrei să spui tu Sony un zbor ti mutritoria noștri. Că mea, avem până și dito Americii. Mult mușatul. Va jocul mișcă de zbor pe armonie ce vede aia cu mohabete. Voi jocul la tot ce armonie, ce nu preț, aia este lucru
și daima gine să aveți o bană plină de sănătate, lucruri bune și toate să-și ducă gine tu bana ta. Ca să da Dumnezeu ca să ne aflăm cu casă unde aproape, să ne aflăm cu sănătate și vă hibă mare tinitru eu. Serios, Dimitri, serios ti zborilo esto mušat dit Sony. Pa ne videm alante Joy cu un altul oaspi, tora dioară, le zicem bună seara a mutritorilor a noștri, care s-a rămas vă întrebare fără apandasi, vas mutrește tine acolo și vas da apandasea, sum live-ul de pe anuna. Vale grăbsești, vale grăbsești, vale grăbsești. Nu va să agărșim, zbăgăm și linkul cât muzeul cu muzic digital de muzică armânească, ți l-am capsit la sultată. Și nici ca Așa onoară de calcă de ce mușatul lucru e asta. Ce mușatul lucru e asta. Aristomultu și multe hiretimati, tu soții de la sultata Diveria. Și eu mi хареси mult trăiesc muhabete. Eram mai dintre noi, eu ce eram, dar cu voi, că ce multe, nu văd doar care sunt înăuntru ăla, este și că e multe. Și unul mare, ce prieteni vruteni, trăiesc mușat muhabete. Și e bine, ai mai sănătate și te așteptăm. Așteptăm să ne vedem. Noapte bună! Noapte bună, prieteni, și e bine, noapte bună la toți.